Salutare și bine ați venit la Coasta de Est. Azi treaba e simplă. În partea aia desfacem o cutie, la vălică desfacem un motor de BMW 6 cilindri, vedem care e treaba. După care avem o revizie la un Mustang, cum ați văzut deja pe thumbnail. După care dăm și o tură Mustang-ul, dar nu-mi dau seama cu ce începem. Începem cu cutia sau cu motorul? Cu amândouă. Trebuie să masa aia albastră. Ce se vede în neregulă în poza asta? În care poză? În asta sau în aia? Aici e ceva... Da, nici aia nu mă interesează. Deci asta nu te interesează? Aia da. Păi asta e legată cu asta de aici. Da, am mâncat un pic și de acolo. Da, e problema. Și asta e de la asta. Da, atinge corona în carcasă. Bine, pe partea altă. Pe partea asta. Tu vrei să-mi spui mie că asta care încă are rizuri, se văd și pe cameră. Asta e ok. Că asta e material tare. A făcut asta. Da, asta e material tare. Asta e dracului. Aliesul aluminiu. Da. Și uite ce a făcut în ea. Și asta s-a întâmplat. Păi cred că am găsit... Da. De unde era pilitura? Ăștia. Ăștia face probleme. Da, problema vine de la ăștia. Nu se vede spart sau ceva. Se vede într-adevăr uzurare, zgârieturi pe toți. Dar cel mai probabil se înclina. S-a uzat și se înclină. Stai să schimbăm și cămașa aia de acolo și asta la altă de aici, de jos. Momentan asta am găsit. Dar clar sunetul de aici e. Asta făcea atât de urât. Vedem imediat după ce scoți ăștia dacă se vede ceva în neregulă și aici. Nu mai gata, am găsit. Așa e, nu? Ia uite. Nu cred că ai nevoie să mai pui lumină. E ca dinții babei. Da, doar la era? Nu, se blochează. Da, asta e singurul spart. Mamă, acum o fi reușit. Power, putere. E 6 trepte simplă. Da. Power, putere. Alinei, am mai găsit ceva mișto. Ce are, Dragoș? Dinții sau dinții, depinde cum vrei să... Că nu mai sunt bunul asta. Da. Deci, cea mai bună metodă, Da. dezmembrări. Nu știu Cutia dacă... asta nu prea se găsește în dezmembrări, că făceam lucrul ăsta din prima. Adică îi schimbam cutia din prima și scăpam de grijă, nu rulmenți. Nasol. Păi și se găsește piesa asta? Cel mai probabil la comandă... Că eu am o vagă impresie, dar poate e doar o impresie că asta e cu totul. Da, păi Tot axul. Da, tot axul, da. Nu găsești doar pinionul. Nu, e ax complet. Mărfă. Ui, ceva de bis. Da, uite, desfac frezonul ăsta de la chiloasă cu mâna. Aoleu. Aici e silicon. Bă, Asta e chiloasa, deci de aici încolo e chiloasa. Aici e silicon. Și cineva l-a pus aici, l-a lipit așa, a fost lipit. Ok. Și asta se prinde în bloc aici. Da. Și s-a rupt. L-a polizat, văd că l-a polizat, l-a tăiat, nu știu, l-a polizat, l-a tăiat. La polizat stea frumos acolo. I-a pus o soluție de lipid, dar între timp soluția aia s-a dizolvat.
Și acum când l-am demontat, aici am pus mâna pe el și s-a mișcat. Zic, nu ce-am făcut, m-am desfăcut pe rezonă la chios. Asta țigănie de aia frumoasă. Deci a fost umblat în motor. Da. Am crezut și eu că nu e umblat. Dar din păcate e umblat. N53 B30. 306 frați la masă. 200 de kW. Cam atât. Vezi că e scump kilowatul ăsta. Când ai BMW, ai 6 pistoane, Da. Înveți să numeri până la 6 romani. dai pe romane, pe de-astea, nu mai mergi pe 1, 2, 3, 4 clasic. Să mai avea nevoie de motor aici. Păi pentru ăla pentru varianta aia. Că e aceeași caroserie și la 5.0. E încins un pic. Ce micuție. Bă, sincer să fiu cu tine, e egal cu alelalte. Ca și gaură, da. Da. Deci, domnul Alin, ce se întâmplă la acest form? Disuri și plăcut de față, revizie. Lanț. Din păcate, pe lângă axele, pe cele mici uzuri care le avem acolo, să filmăm clientul, să-i arătăm și să vorbim cu el. Oricum, eu am luat compresia la motor. Compresia, să zic așa, era un raport de la 1 la 10, undeva la 7, ca și medie de compresie. Dar problema era că motorul consuma foarte mult ulei. Și problema la consumul de ulei este de aici. Toate 6 cămăși sunt oglindă. Și asta înseamnă că tot uleiul, Trecea frumos pe lângă. da, și apărea consumul la enorm de mare. Da, îi dăm baia jos, hidrochenul, pistoanele și ducem și blocul la verificat și vedem dacă ce și cum. De cum pleacă acolo pe... Se duce pe... Asta Da, are câteva bucăți. Da.
Are câteva bucăți bine și sunt măricele. Așa îl las până vine domnul proprietar să le vadă. Are o decizie grea de luat. Cât de mult ține la Pe masă. 93? Așa era. Primul lucru, ce ziceai de Ford? Da? Ford nașpa? Nu, ziceam eu de Ford, că nu-mi place, dar uite, au pus filtru de ulei, l-au pus, e accesibil. Altceva. Ia uite. Frumos vasul aici, de scurs uleu, ai scurs uleu și lângă ai scurs și filtru. Ok. Fără mizerie, fără deraj, bătăi de cap. Auzi. Auzi. Deci arată grozav. Terminat. Câteodată amândoi ridicăm sus. Așa. Bă, ciudat. Prima dată într-un Mustang. Pe o vreme ideală. Am căutat informații interesante despre Mustang în general și prima întrebare e Mustang fun to drive? Da, dar probabil nu pe ploaie. Ce e interesant la Ford Mustang? Arată bine. E produsă din 64 până acum continuu. Asta este de departe cea mai tare chestie de la Mustang. E updatat în continuu Din 1964 este singurul model de mașină care se schimbă an de an. Da, bine, caroseria e discutabilă treaba. Caroseria normal că rămâne pentru mai mulți ani la fel, dar ei spun că an de an scot modelul nou, adică vine cu update-uri an de an, ceea ce într-adevăr nu e valabil la toate mașinile. Nu se vine cu update-uri an de an. Deci un Mustang second e undeva la 20.000 de euro, mai așa, mai un preț cât de cât mai ok. cât de cât, da. Bă, pentru 20.000 de euro ai o mașină destul de rară. Avem în 330 de cai în Nu, nu e acum? 310 cred că are. Se aude frumos. Același motor de pe RS, de pe Focus, dar cu mai puțin cai și pus longitudinal. Deci care-i pus greșit, ăsta sau ăla?
Dacă mă întreb pe mine ăla, da. Na. Ia uite ce intră tracțiune. Da, am simțit ce zicea Alin. Bă, se simte ok momentan, chiar se simte ok. Da, de ce n-a venit Alin la probă cu noi? Adică să conducă? A zis că s-a jurat față de Migu că el nu mai vrea să aibă de face cu Fordurile din cauza lui Migu. Migul i-a mâncat cariera, putea să devină un mecanic senzațional pe marca Ford și Haideți. Nu e trecere de pieton, dar e civilizație. Cum ți se pare locul mașinii? E o mașină de 5,78 m, parcă are lungime. Adică Înăuntru nu, mare. dinăuntru nu par să stai într-o mașină de 5,78 m. Nu, în spate e clasicul degeaba. Dar are un pic de portbagaje. Și mult bot. Mamă, da, e foarte lungă în față. Frânele cum se simt? Foarte Abia mișto. schimbate. Nu, foarte mișto. Îmi place exact cum se simte pedala. Și încă nici n-am mușcat plăcuța bine ca să zici că e... Deci e răspunsul foarte, foarte mișto, sincer. Are frânuțe măricele, 4 pistonașe, acum are și Da. EBC-uri. Dar să simt 300 de cai? Bă, nu pot să zic că se simt mult mai puțin neapărat. Adică nu e ok să dăm răspunsul pe vremea asta, cred. Da. Dar mașina trage. Poate am fi tras pe dreapta să ne învârtim pe lângă mașină, dar plouă. Dar efectiv, băgând mâna în spatele meu aici, exact atâta, nu știu cine are picioarele atâta, genunchii. Și nu mi se pare că stau la modul ăla de nesimțit. Asta sunt curios să ne zică și oamenii ce părere au despre locul ăla de... Ghiozdan, Chihuahua, pasăre într-o colivie, sticlă de suc, ce mai poți să pui acolo în spate? Acum că ai luat niște viraje la o viteză mai măricică, cum ți se pare? Foarte mișto. Mi se pare suficient de rigidă și suficient de comodă în același timp. Mi se pare că n-ai de ce să faci upgrade de la suspensia asta. N-aș simți nevoia să fac upgrade. Încă o chestie interesantă pe care am văzut-o întâmplător, că habar n-aveam. Are parbriz insonorizat. Chipurile să mai reducă din zgomotul de afară. Serios? Da, numai că motorul tot se aude. Climatizare, scaune ventilate. Mi se pare tare. Sport Plus. Foi, mamă, lasă-o așa. Aoleu, nu sunt alea off. Nu, că e un. Sunt off? Da, am văzut. Normal. Ăla ce face? Momentan e pe sport. Și mai există confort și normal, sport. Cât consumă un Mustang? Aolo. Tripul zice de ceva de ultimii 300 de kilometri 15. Și am avut în ultima perioadă Volvo, Kia, Suzuki pe două roți, Mustang. Deci am ținut cont de ce ați zis voi, pentru că mulți dintre voi, bă, dar numai BMW și numai Volkswagen, dar vrem să mai vedem și altceva. Eu zic că a fost super variată treaba în ultimele materiale și chiar ne-ar plăcea să ne scrieți jos în comentarii, să ne dați idei ce revizie la ce ați mai vrea să vedeți sau motoare sau alte chestii. Scrieți jos în comentarii și ne vedem data viitoare. Pa, pa!